Bună seara tuturor! Mulțumesc pentru prezență și pentru întrebările pe care le-ați transmis. Reluăm din această săptămână întâlnirile noastre live pe Instagram, vineri seara, de la ora 8:30. Pentru că am primit foarte multe întrebări, le-am citit pe toate cu atenție, le-am clasificat, le-am ordonat și aș putea spune că avem emisiuni până la sfârșitul anului. Dacă este să răspundem fiecarei întrebări detaliat. Mă bucur că interesul pentru sănătate, pentru starea de bine este atât de mare și sunt recunoscătoare pentru încrederea pe care mi-o acordați. Înainte de a trece la întrebări, câteva precizări importante, foarte importante. Majoritatea întrebărilor cer soluții. Este firesc să ne dorim soluții. Însă, precizările pe care le fac în continuare sunt foarte importante în a ne economisi reciproc timp și energie. Eu sunt educator naturopat. Asta înseamnă așa. Naturopatul nu este medic, nu este vindecător. El este, înainte de toate, un educator. El educă sau reeducă persoana aflată în suferință despre corpul său, despre ce îl distruge, ce îi strică echilibrul, mai exact, și cum să îl reechilibreze. Eu nu vă pot minți. Mă ocup cu împuterniciri, nu cu soluții magice, nu cu gândire magică. Ce pastilă să iau, ce procedură să urmez, spuneți-mi cum să vindec ceva, este o gândire magică. Nu aceasta este întrebarea de la care pornim când avem un dezechilibru de sănătate și dorim să îl abordăm conform regulilor de bun simț ale funcționării corpului și ale naturii, ale fizicii, ale chimiei, ale lui Dumnezeu. Întrebarea de la care pornim este: care sunt cauzele care au dus la manifestarea acestor simptome? Care sunt cauzele și ce din mine a dus la această situație? Dacă noi nu cunoaștem cauzele și nu le înțelegem, nu vom face decât să acționăm împotriva corpului, antisimptomatic. Iar eu nu mă ocup de nimic anti. Tot ce fac este pro-viață. De anti se ocupă alopatia, pentru că alos înseamnă anti. Eu nu am legătură cu nimic anti. Dacă vă doare ceva și doriți un remediu anti-durere, nu eu sunt persoana potrivită. Dacă aveți un nodul și doriți un remediu antinodul, nu eu sunt persoana potrivită. Eu mă ocup cu furnizarea de informație care să vă facă să înțelegeți de unde pornesc lucrurile, de unde se strică lucrurile și în acest fel să știți de unde pornim ca să le rezolvăm. Deci fiți atenți. Dacă noi avem ceva simptome, când ne gândim cum să le opresc, ajungem exact în situația despre care vom vorbi la prima întrebare. O întrebare despre chisturi ovariene. Și anume, când se întâmplă ceva în corpul meu, în casa mea, în viața mea, în mașina mea, mă întreb ce anume cauzează acest lucru. Dacă în casa voastră miroase urât,
voi doar cumpărați spray parfumant și dați cu spray? Da, știu că așa se face. Uitați-vă câte case, câte centre, inclusiv de acestea de gimnastică, au în ele un miros urât și caută să-l acopere cu bețișoare parfumate, cu tot felul de parfumuri din astea care se evaporă în aer. Se duce acel miros urât? Nu, din contră, se face și mai rău. E ca și când tu transpiri și dorești să te dai cu deodorant peste transpirație ca să nu mai miroși a transpirație. Se face și mai rău. La fel este și corpul nostru. Dacă el are un simptom, miroase urât, doare, ține, se inflamează ceva, apar bube și eu caut doar să acopăr acele lucruri fără să înțeleg de unde a pornit totul, nu voi rezolva situația. Nu voi rezolva. În casă când miroase urât sau când se aude un zgomot sau când picură apa. Eu cum fac? Dacă apa picură, pun un dop ca să nu mai picure? Nu, mă uit de unde picură, ce s-a slăbit, acționez pe cauză. Este exact același principiu. Dacă vrem cu corpul, dacă vrem să rezolvăm o problemă a corpului nostru, trebuie să oprim cauza care o produce. Noi nu putem opri efectul. Simptomele sunt efectul. Dacă oprim efectul, fără să oprim cauza, va reapărea. Atât de simplu. Iar eu nu mă ocup cu tratarea efectelor. Nu mă ocup cu așa ceva. Deci nu pot să dau soluții pentru simptome. Eu pot să vă ajut să vă uitați, să înțelegeți cauzele și înțelegând cauzele, fiecare dintre voi devine responsabil de vindecare. De ce? Pentru că întotdeauna cauzele sunt în noi, la interior. Nu, cauzele nu sunt în afara corpului. Vedeți voi, ceea ce spun eu nu este atât de mult pe placul minții, dar e pe placul corpului vostru. Nu e pe placul minții, pentru că mintea s-a învățat cu gândirea magică, aceea care o ține în visare. Da, vei înghiți asta și îți va trece. Inclusiv foarte mulți naturopați fac de rușine naturopatia. Doctorul Robert Morse așa spune, că fac de rușine naturopatia comercializând sau promovând remedii naturale în mod alopat. Adică, ai febră, nu mai iei nu știu ce pastilă chimică să-ți oprească ție febra, ci înghiți planta asta care îți oprește febra. Acționezi tot împotrivă. Înseamnă că nu ai înțeles mecanismele corpului. În naturopatie, această formă de vindecare de bun simț, în armonie cu natura, cu legile naturii și cu creația, cu Dumnezeu, boala, așa cum este ea numită de medicina convențională, nu există. Ceea ce medicina convențională numește boală, naturopatia numește un mecanism natural, firesc, biologic al corpului de vindecare. Vă dați voi seama. Cum adică? Boala e vindecare? Ea este numită boală. Dar când tu, așa zis, te îmbolnăvești, de fapt corpul tău se exprimă și a activat mecanismele de alarmă pentru a se salva. Când te doare, știi cât o să dureze durerea? Până ai înțeles lecția. Durerea este un ultim resort al corpului prin care îți spune, măi, tu înțelegi că nu te uiți la cauze,
tu înțelegi că vrei să bagi cauzele sub preș și de-aia acum te dor eu corp, ca tu să nu mai ai altă soluție decât să te apleci asupra mea și asupra sufletului, asupra gândurilor tale, asupra acțiunilor tale de zi cu zi. Deci tot ceea ce noi numim boală în medicina convențională sunt niște mecanisme prin care corpul în mod natural ne atrage atenția și ne spune că nu l-am înțeles, că acționăm împotriva lui, nu pentru el și că e nevoie să facem o schimbare, să ne oprim, să nu mai căutăm sănătatea în locuri greșite și să facem o schimbare. Naturopatul se ocupă de sănătate naturală. Despre sănătate naturală o să vorbesc foarte curând, pe 9 octombrie, în direct la Radio Brașov, la emisiunea Vitamina C cu Ionuț Costin. Am fost invitată să vorbim despre sănătate naturală. Sănătatea naturală este altceva decât sănătatea care ni se propune în mod artificial. Pe tine, dacă te doare ceva și înghiți o pastilă care îți anesteziază durerea, dar nu ți-o elimină, ea va reapărea de multe ori când a trecut efectul pastilei. Sau după ce ai luat 2-3 pastile, nu mai apare, însă va reapărea după un anumit timp și mai violent. De ce? Pentru că tu ai ascuns, de fapt, gunoiul sub preș. Nu ai rezolvat cauza. Tu doar ai acoperit efectul. Sănătatea naturală înseamnă să respectăm corpul. Ce înseamnă asta? Adică, exact, să înțelegem cum funcționează organismul uman, toate lucrurile despre care eu vorbesc, cum funcționează organismul uman, ce îl dezechilibrează sau, cu alte cuvinte, cum spune medicina convențională, ce îl îmbolnăvește și, înțelegând asta, știm ce avem de făcut ca să ne însănătoșim. De exemplu, dacă tu știi că un anumit stil alimentar plus un anumit mod de a reacționa la situațiile cu care te confrunți în viață te dezechilibrează fizic, ce ai de făcut? Să schimbi ceea ce te-a adus în această situație. Să schimbi alimentația, să schimbi felul în care gândești, să schimbi felul în care reacționezi. Astea nu sunt lucruri care se schimbă de pe o zi pe alta. Asta nu este o declarație sau doar o intenție, este o hotărâre aparent simplă, dar care presupune efort de voință zi de zi, zi de zi, zi de zi. Toate lucrurile naturale despre care vorbesc în emisiuni sau la cursurile mele susțin corpul, nu îl blochează, îl susțin. Nu îi fac treaba, susțin corpul să-și facă treaba sa. Febra este un mecanism al corpului. Remediile naturale susțin corpul copilului sau al adultului să treacă prin febră. Nu să oprească febra, să treacă prin febră. Remediile naturale susțin corpul copilului sau al adultului să treacă prin tuse, fără un disconfort foarte mare. Remediile naturale susțin corpul să-și facă eliminările mai ușor. Nu sunt laxative, de exemplu, dacă ne confruntăm cu constipație. Nu! Remediile naturale nu pot fi luate. Zilele trecute am intrat la farmacie să cumpăr niște plasturi și în fața mea erau 2 persoane, părinți. Prima, a luat ce a luat acolo și al doilea. Prima a vrut niște vitamine. Bun, al doilea.
dați-mi niște pastiluțe pentru tuse, pentru un copil de 7 ani. Farmacista îi spune, doriți siropel sau mai bine siropel? Nu, pastiluțe, că e mai ușor să înghită, terminăm mai repede. Deci, oamenii vor așa să repare inclusiv corpul unui copil ca pe un calculator. Nu știu, schimbați în piesa asta sau... Mai tu înțelegi de ce tușește copilul tău? Că îi dai pastile și mai târziu tusea lui se va transforma într-o pneumonie peste un an, 2. Pentru că tu doar împingi gunoiul sub preș. Eu am fost salvată și vindecată prin bunătatea lui Dumnezeu și a unor profesioniști care m-au susținut și prin forța vitală a corpului meu și le mulțumesc tuturor strămoșilor mei că mi-au dat un organism cu o asemenea genă puternică să lupte. Și pentru asta eu fac ce fac ca o formă de recunoștință. Cum aș putea să vă mint? Să vă spun că există soluții magice. Singura soluție magică pe care o cunosc în vindecare este voința ta de a face ce este util pentru a te vindeca. Și dacă vrei să te vindeci în mod natural, adică în armonie cu corpul tău, în armonie cu legile naturii, în armonie cu legile lui Dumnezeu și cu legile științei ale fizicii și ale chimiei, tu ai datoria să-ți înțelegi corpul. Cum poți să vindeci ceva ce nu înțelegi? Valeriu Popa întreba mereu, tu vrei să vindeci sau vrei să te vindeci sau vrei să fii vindecat? Tu cum vrei? Vrei să te vindeci sau vrei să fii vindecat? Te-ai întrebat? Dacă vrei să fii vindecat, aici la mine nu e bine. N-ai nimerit bine. Pentru că asta e o minciună. Nu te poate vindeca nimeni. Singurul care te poate vindeca ești tu, pentru că din tine a pornit totul și pe noi ne vindecă forța vitală a corpului. Și aia se află în tine. Și tu ești responsabil să o administrezi, tu ești responsabil să înțelegi cauzele sau să găsești, îndrumători care să te sprijine să înțelegi cauzele și împreună cu ei să faci un plan de lucru pe care tu îl execuți. Nu pastila, nu remediu, poți să înghiți câte vrei. Dacă tu te aștepți ca acele remedii naturale sau de laborator, de sinteză, să facă treaba corpului tău, ești o somnoroasă păsărea aflată în visare. Și eu nu te pot ajuta, decât cel mult să te zgâlții, dacă tu ții neapărat și să spun, mai vrei să dormi aici sau vrei să te trezești? Că dacă unul se vindecă, cu toții ne vindecăm. Ne ajuți și pe noi ceilalți care punem umărul la vindecarea colectivă? Hai, trezește-te, vino cu noi! Și în sensul ăsta vă anunț că de luna viitoare o să am găsit în sfârșit răgazul și puterea și eu interioară să finalizez proiectul de pe site-ul meu, A Casa Inimii. Vom avea o secțiune pe site în care mi-am propus să creez un grup, o comunitate, cum se spune acum, a aspiranților la sănătate, pentru că noi cu adevărat suntem aspiranți la sănătate. Sănătate 100% completă nu există. Ne aflăm permanent într-o călătorie de descoperire a sănătății. Și noi, acești aspiranți la sănătate, care dorim să experimentăm conceptul de sănătate în corpul nostru, vom avea ocazia să dialogăm în mod regulat pe teme pe care nu le pot discuta așa pe Instagram, pe YouTube, pe Facebook, din multiple motive, pe unele le intuiți și voi. Vom putea discuta, dialoga, așa încât să ne îmbogățim reciproc. În A Casa Inimii o să avem întâlniri regulate, care o să fie
un pic diferite decât live-urile noastre, pentru că o să fie mult mai interactive, o să ne și vedem, o să avem și întâlniri în persoană și o să aveți materiale pe care nu le găsiți pe niciuna dintre platformele de social media. Așa cum am spus, de luna viitoare o să anunț, dacă sunteți și abonați la site-ul meu, o să primiți un mesaj în sensul ăsta, să vă puteți înscrie. Dacă nu, eu oricum voi anunța de câte ori am ocazia și această inițiativă. De foarte puține ori putem de unii singuri să mergem în această călătorie de descoperire a sănătății. E importantă puterea grupului, susținerea lui. E important să ne sprijinim unii pe alții. Dacă voi căutați soluții din astea, ce să înghit, ce să iau, eu, chiar dacă știu, în primul rând, nu vreau să vă spun asta, pentru că fiecare corp reacționează diferit. Poate că tu tușești dintr-o cauză care este diferită de cea din care tușesc eu. Cum aș putea să-ți dau un remediu care s-a potrivit la mine atâta timp cât nu știu cauza ta? Înțelegi? Este vorba despre pacient, nu despre tratament. Nu există o soluție standard pentru toată lumea, dar există remedii care se potrivesc, mai ales cele chimice, pentru că ele la toată lumea fac același lucru, blochează simptome. Dar remediile naturale nu acționează la fel. Deci este foarte important să înțelegem cauzele. Este absurd să vrem să ne vindecăm continuând să facem lucrurile care ne-au îmbolnăvit și refuzând să înțelegem care sunt acestea. Sănătatea nu este obligația medicului, mai ales a medicinei din ziua de azi. Sănătatea este datoria ta. Medicul, mai ales cel alopat, se ocupă cu boala, nu cu sănătatea. Cu sănătatea te ocupi tu. Tu trăiești din sănătatea ta. Alopatia trăiește din boala ta. De-aia o și numește boală. Ca tu să te sperii, să ți se pună negura pe ochi și pe minte și să alergi ca o muscă bezmetică, așa ați văzut cum se lovește o muscă și bâzâie tare și se lovește de toți pereții și de geamuri, să bâșbui, să alergi, să te agiți și să faci ce îți spun alții. Pe când naturopatia se ocupă cu altceva. Se ocupă cu susținerea ta, cu împuternicirea ta, să înțelegi cum funcționează corpul tău, cum se defectează și în felul ăsta ce ai de făcut ca să mergi cu el, nu împotriva lui. Cum să te lupți cu corpul? Și vreau să vă mai întreb ceva. Să spunem, eu acum mă simt bine. Da, nu mă deranjează nimic, nu mă doare nimic. Se spune că un indicator după care îți dai seama că ești sănătos fizic este că nu simți corpul. Nu te ține, nu te înjunghie, nu e flexibil, e vioi, n-ai pete pe tine, n-ai bube. Ok, mă simt bine. E liniște în corp, e liniște în cap. Bă, am să mă duc la farmacie să-mi cumpăr diferite chestii. Și încep să le înghit. Cum credeți că o să mă simt? Și apoi îmi pun întrebarea, gândind cu mintea mea. Păi, dacă aceste substanțe fac rău unui om care se simte bine, cum ar putea să-i facă bine unui om care se simte rău? Biologul Marchesot, fondatorul naturopatiei vitaliste, spune așa, că medicamentele sunt ca războaiele. Nu rezolvă nimic. Un război nu rezolvă niciodată nimic. Aveți dovada la graniță. Și un război nu se poate rezolva cu un alt război.
De foarte multe ori, corpul intră în război cu noi, pentru că nu îl respectăm. Și noi vrem să rezolvăm un război cu un alt război? Nu. În timpul războiului este o virtute să vorbești despre pace. Este o virtute să-l lași pe corpul tău să facă ce știe el mai bine. Am să vă atrag atenția când vă duceți spre gândire magică. Că aici nu sunt magicianul Cristela, sunt doar împuternicitorul Cristela. Eu nu m-am făcut bine cu gândire magică, ci cu trezire din gândirea magică, din visare. Și asta știu și vreau să fac, asta consider că este etic. Este vorba de etică, pentru că la sfârșitul zilei și la sfârșitul vieții noastre și la sfârșitul fiecarei zile ne întâlnim cu conștiința noastră. Ne naștem singuri, murim singuri. Suntem noi, cu conștiința noastră. Iar eu vreau să stau drept în fața conștiinței mele. Așa încât nu o să vă dau gândire magică. Menopauză, perimenopauză, postmenopauză. Așa cum am spus încă din primăvară, am discutat cu doamna doctor Sorescu și despre menopauză și toate vom avea, cred că o să-i zic congres, nu știu cum să-i spun. Deci vom avea un seminar foarte detaliat. Vreau să înțelegeți că este o temă atât de importantă, încât nu în două propoziții știu ce să vă spun și o să vă spun. Am mai spus aici pe Instagram, am mai avut o emisiune în care am vorbit pe scurt despre menopauză. Dar vreau să vă reasigur încă o dată că am vorbit chiar recent cu doamna doctor. Vom face o serie de întâlniri pe tema aparatului reproducător feminin. Adică o să vorbim atât despre durerile acestui aparat la menstruație, apoi simptomele cu sindrom premenstrual și toate cele, apoi partea de infertilitate și partea de menopauză. Vreau să știți așa, că multitudinea de întrebări îmi arată nu doar că există un interes din partea voastră, ci că acest interes sporit nu este neapărat natural. Eu am 54 de ani. Îmi aduc foarte bine aminte că atunci când mama mea și când celelalte femei, nu știu, ajunseseră în perioada menopauzei, nu era această vrie cu menopauza. Nu, și asta nu pentru că erau, nu știu, inculte sau nu trăiau în peșteră, deși mi se pare o aroganță din partea noastră să-i desconsiderăm pe cei care trăiau în peșteră. Erau mult mai acordați la organismul lor și la natură și înțelepciunea lor nu o putem compara cu înțelepciunea de astăzi. Ok. Și să nu uităm în ultimul rând că sunt foarte mulți părinți duhovnici care trăiesc în peșteră. Nu pentru că sunt necivilizați. Despre menopauză, până ne-am auzit noi detaliat, vă invit să ascultați și pe canalul YouTube, am și câteva filmulețe cu doctorul Morse. Pot să vă spun așa că a fost transformată și ea într-o industrie. Așa cum și chestia asta cu glucoza a fost transformată într-o industrie, cum partea cu glutenul a fost transformată într-o industrie, cum partea cu suplimentele alimentare a fost transformată într-o industrie. La fel și menopauza. Este o perioadă. Este o perioadă naturală. Este ceva natural. Da, corpul trece prin transformări. Așa este. Dar de aici până la a ne manipula în așa fel încât să considerăm că vine acum ceva rău. Acum vine ceva rău. Exact cum face mass media cu vremea. Vești proaste pentru români.
va începe să ningă. Vești proaste pentru români. A crescut temperatura. Vești proaste pentru români. Va ploua în următoare. Dar de ce sunt vești proaste? De unde până unde natura a ajuns să fie o veste proastă? La fel și corpul nostru. Sunt atâtea milioane de femei care au trecut prin menopauză. Nu este o boală, nu este ceva ce ni se întâmplă nouă acum. Există niște manifestări într-adevăr zgomotoase, pentru că și stilul nostru de viață s-a schimbat. Sunt multe care s-au schimbat în acest context, dar asta nu înseamnă că singura soluție este cea artificială, cu hormoni. Bineînțeles, fiecare poate... Eu nu sunt pentru așa ceva. Echilibrul sistemului endocrin este atât de fin ca al unui mecanism de ceas elvețian, încât nu-mi doresc niciodată să-l dau pe mâna nimănui din exterior care nu poate simți mai bine decât mine reglajul fin. Poate face doar experimente. Se poate juca de-a ucenicul vrăjitor. Așa cum o face cu fetițe, cu adolescente, cărora le recomandă hormoni de toate felurile și deci am auzit niște povești, adică nu povești, nu sunt povești, povestiri, adică este o realitate. Fetițe de 8 ani cărora li se recomandă hormoni sau nu adolescente, tinere mame, singură, tot timpul hormoni. Hormoni pentru reglarea menstruației, hormoni pentru pastile anticoncepționale, pentru să-ți treacă durerile la menstruație, pastile anticoncepționale pentru chisturi. Dar cum adică? Dar tu te-ai întrebat de ce? Care este cauza acelor dureri menstruale? Faptul că tu ai dureri la menstruație nu înseamnă că n-ai luat pastile anticoncepționale. Nu asta îți spune corpul. Corpul nu-ți spune că Dumnezeu a fost un incompetent și nu te-a dotat cu pastile anticoncepționale în corp și trebuie să le cumperi tu acum de la farmacie. Nu! Corpul îți transmite cu totul altceva și tu nu înțelegi. Și de asta nu vreau să-ți spun eu ce ai de făcut, decât că trebuie să-ți înțelegi corpul și să-i descifrezi mesajele, iar eu îți spun această informație la dispoziție. Dar eu nu îți spun ce să înghiți. Eu nu îți spun dacă e bine să-ți scoți părți din corp. Eu nu îți spun dacă e bine să introduci substanțe în corpul tău sau al copilului tău. Nu-ți spun asta. Pentru că asta tu trebuie să alegi. Pentru că tu vei purta consecințele alegerilor tale. Tu și doar tu. Știi de ce? Pentru că este viața ta și doar a ta. Nu este proprietatea mea și a niciunei autorități, indiferent ce diplome are pe perete și ce culoare are halatul pe care îl poartă, nu este autoritatea aceasta proprietară pe viața mea ca să-mi spună ce să fac cu ea. Alina Turtura ne spune că lucrează la cabinet ginecologic și tot mai multe fete de 12-14 ani au ovare polichistice și tot mai multe au menstruație la 10-12 ani. Da. Și noi nu putem să zicem, ok, se întâmplă lucrul ăsta pentru că voi nu luați pastile cu hormoni. Zice, păi nu, Dali, s-a dat peste cap sistemul hormonal, sistemul endocrin. Ok, ce anume a cauzat asta? Există întotdeauna cauze fizice, materiale, cum ar fi alimentație, da? Stilul de viață. Există cauze emoționale și noi nu putem să facem abstracție de ele. Sau putem, dar atunci nu vom vindeca, doar vom trata. Hai să vedem prima întrebare. Vorbiți-ne, vă rog, despre chisturi ovariene, de ce apar și de ce reapar după tratament. Care este cauza apariției lor și cum putem scăpa de ele? Mulțumesc! Ok.
De ce reapar după tratament? Pentru că toate tratamentele tratează, nu vindecă. Tratamentul tratează, face ce îi spune numele, nu vindecă. Tratament înseamnă să cârpești, să oprești un simptom, pui un capac, îl dai la fund și el va apărea mai târziu sub alte forme. Vindecare înseamnă să te uiți la cauze, să rezolvi cauzele, să le elimini și simptomele să nu mai apară, să nu se mai repete. Sau poate pentru o perioadă se vor repeta, dar din ce în ce mai rar și din ce în ce mai ușoare vor fi simptomele. Deci, atunci când noi luăm tratamente pentru chisturi ovariene, noi nu avem cum să ne vindecăm. Pentru că noi nu acționăm pe cauze. Care sunt cauzele apariției chisturilor ovariene sau de orice alt fel? Am o emisiune în care am vorbit detaliat, din punct de vedere fizic, chisturile, nodulii, tumorile, gâlmele de orice fel, abscesele, reprezintă un blocaj limfatic. O acidoză sistemică, adică o acidoză de ani de zile, în acele gâlme, chisturi, ce vreți voi, în acel săculeț, corpul a decis, prin mecanism de apărare, de autoapărare, să izoleze acele lucruri pe care nu le-a putut elimina prin căile normale de eliminare. Rinichi, colon, piele, plămâni, ficat. Aoleu! Așa încât, dacă tu te apuci să-i dai la cap chistului sau să-l scoți, foarte bine, scoate-l. Eu nu știu, eu nu-ți spun să-l scoți sau să nu-l scoți, pentru că nu știu cât de gravă e situația sau... Însă îți spun atât, că este o iluzie să crezi că dacă l-ai scos și nu ai rezolvat cauzele, nu va reapărea. Și nu doar pe ovare. Înțelegeți mecanismul? Deci, cauza, repet, eu vorbesc de aceste lucruri de foarte mult timp. Nu mă deranjează să le repet. Cauza îmbolnăvirii noastre fizice este, în primul rând, proasta eliminare. Suntem constipați? Nu, eu nu sunt constipată. Ba da, dacă nu ai 2 sau 3 scaune pe zi, ești. Câte mese ai, atâtea scaune trebuie să ai. Iar primul scaun trebuie să fie la 15-20 de minute, hai jumătate de oră de când te-ai trezit. Dacă nu ești constipat și ceea ce nu elimini prin colon, la timp și eficient, se resoarbe și intră în sistemul limfatic, care elimină prin rinichi. Înseamnă că nu elimini corect prin rinichi. A elimina prin rinichi nu înseamnă să faci pipi. Doar înseamnă să elimini toxinele din sistemul limfatic prin rinichi eficient. Dacă vrei să vezi dacă elimini corect prin rinichi, îți pui un borcan, faci pipi în el și dacă acea urină nu este tulbure, cu sediment, cu mucus în ea, înseamnă că nu elimini. Urina limpede nu este semn de sănătate. Zice, vai, aveți urina tulbure, nu e bine. Ba da, e foarte bine, că înseamnă că scoți gunoiul. E ca și când cineva ți-ar spune, vai de mine, dar iar s-a umplut tomberonul dumneavoastră cu gunoi. Nu e bine. Ghena trebuie să fie curată, lună. Păi nu. Nu, noi trebuie să eliminăm. În momentul în care nu eliminăm prin colon, prin rinichi, prin plămâni, că suntem sedentari și nu prin piele, că nu transpirăm la fel, prin ficat, care e foarte obosit, mai ales și de la radiații, nu doar de la alimentație, aceste lucruri rămân în corp. Păi, imaginați-vă că vouă v-ar închide cineva ușile, ferestrele și nu v-ar da voie. Ați văzut cum este când nu ieși din casă. Să zicem că nu ne dădea voie să scoatem nici măcar gunoiul. Ce făceați? Ați fi găsit niște soluții
să puneți gunoiul acela în niște saci în care să nu miroasă, că după un anumit timp începea să miroasă, să producă gândaci, viermi, musculițe. Și atunci îl izolați. Același lucru face corpul cu toxinele neeliminate din corpul nostru datorită slabei sau defectuoasei eliminări. Colon, rinichi, piele ficată, plămâni. Începe să le strângă. Primesc foarte multe critici când sunt postate filmulețe scurte din emisiunile mele. E, bine, acum ne-a zis. Și soluția care e? Păi soluția este să pui osul la treabă. Asta este singura soluție. Nu cunosc nicio soluție magică decât munca. În toate domeniile. Dacă tu te aștepți să câștigi ceva cu ușurință, adică așa, nefăcând nimic, la asta mă refer cu ușurință, nu să muncești și rezultatul să vină cu ușurință. Asta se poate, pentru că vorba mea e următoarea, ce e menit e înlesnit. Deci dacă tu te aștepți să fii comod în continuare, să-l încezești, să fii leneș, dar în schimb Dumnezeu să-ți facă treaba și să te vindece, ești într-o mare iluzie. Tu trebuie să muncești. Sănătatea se câștigă și menținerea sănătății la fel, se câștigă. Păi zice, și noi ce facem acum? Păi ce să facem? În primul rând punem mâna și ne documentăm. O femeie, pe numele ei Cristela Georgescu, dar mai sunt multe alte femei și bărbați care vorbesc despre același lucru în felul lor unic, cum mă l-am și eu pe al meu, ne explică. Și nu doar în vremurile noastre, din trecut, că și noi am învățat de la alții mai înțelepți ca noi, pe care încercăm să-i depășim, că atunci când elevul își depășește profesorul, are cu adevărat loc progresul. Și de asemenea am învățat de la cel mai mare profesor, corpul meu. Și când noi, ăsta e primul pas, băi, mă duc și ascult despre ce vorbește această femeie. Dacă îmi place de ea, că s-ar putea să nu-mi placă. Și e în regulă, e foarte bine. Mă duc la altcineva și ascult pe altcineva. Dar trebuie să mă informez. Dacă eu nu înțeleg, nu voi avea curaj să fac o schimbare. Pentru că atunci când înțeleg, am încredere. Și când am încredere, am curaj. Și fac schimbarea necesară. Dar trebuie mai întâi să pun osul la treabă. Să citesc, să înțeleg. Să vreau să aflu mai mult. Da? După asta încep să pun în practică. Sau, prima oară am fost autodidact. M-am dus, am citit. Vreau să fiu mai ok. Mă duc într-un grup interactiv, unde se discută despre lucrurile astea. Da, știi că așa aici pe Instagram nu putem să... Dar avem cursuri. Ok, merg la un curs. Mă duc acolo, pun întrebări sau la un seminar. Apoi vreau și mai și. Ok, pot să am o consultație privată cu cineva. Să-mi explice, trebuie să găsesc un medic sau un profesionist în vindecare care este aliatul meu. Nu este inamicul meu expert. Ați văzut? Mulți medici se comportă ca și când ar fi inamicii noștri. Ne ducem acolo și în loc să zică o vorbă bună, să-ți vorbească să înțelegi, îți vorbește doar așa în termeni științifici, îți scrie acolo de nu înțelegi nimic ce ți-a scris și pleci mai nedumerit decât te-ai dus. Nu, asta e definiția medicului, da? După Hipocrat. Zice cineva așa, urina tulbure de cele mai deseori indică intoleranță la oxalați. Dacă tot lăsăm această urină tulbure în pace, crezând că eliminăm deșeurile, ne și păcălim. Cu urina tulbure excretăm și minerale. Bine, hai să vedem. Divianadi. Dacă nu vrei să excreți minerale, ține-le, pune, faci tu cioturi, ți se depun pe articulații, ține. Deci, eu nu sunt aici să conving pe nimeni. Foarte bine, tu continuă mai departe, dă-i tare acolo cu intoleranța la oxalați, ține bine mineralele în tine,
că mai ales dacă ai suprarenalele obosite și nu produci tu hormoni mineralocorticoizi care să te ajute să metabolizezi mineralele respective, o să le depui de toată frumusețea. Uită-te, te rog frumos, la niște remeneuri pe creierul persoanelor care se îndoapă cu calciu, unde se pun aceste depuneri de calciu. Uită-te pe remeneurile persoanelor care poartă ochelari și cărora li se deteriorează vederea în mod rapid, să vezi câte depuneri de calciu au. Pentru că nu metabolizează bine. Corpul știe ce are de făcut. De unde până unde aroganța asta să știm noi mai bine decât corpul ce are el nevoie? Tu dacă iei 1 gram de vitamina C, nu înseamnă că în acel moment corpul tău avea nevoie de 1 gram de vitamina C. Sau dacă iei o vitamină cu magneziu și calciu și potasiu, nu înseamnă că corpul tău avea nevoie de acea cantitate sau de acele minerale în acel moment. Și tot ceea ce corpul nu are nevoie, elimină. Când noi ne îndopăm cu proteine, corpul le elimină pentru că nu le poate depozita. Își ține ce are nevoie și mai departe elimină. Dacă voi aspirați să aveți urina limpede, este ca și când aspirați, adică vă propuneți, ca în casa voastră să nu existe gunoi. Păi noi nu putem avea urina limpede, pentru că celulele noastre funcționează non-stop. Ele se hrănesc și produc deșeuri. Să zicem că noi nu băgăm niciun fel de toxine în corpul nostru. Nici pe piele, nici prin gură, nici prin alimente, nici prin substanțe. Nu, noi trăim într-un aer curat, ok, presupunem așa. Chiar și așa, corpul nostru produce toxine din metabolism, da? Se hrănește, produce toxine. Aceste toxine trebuie eliminate, sunt purtate de limfă la rinic și eliminate. Cum poate să arate o urină limpede? Poate că unii au intoleranță la oxalați. Poate că unii elimină minerale. Trebuie să am încredere în corp când elimină mineralele, că n-am avut înțelepciunea necesară să nu mă îndop cu minerale doar pentru că am auzit în reclamă că face calciu bine. Nu e suficient doar să înghit ceva. Trebuie să și diger, să asimilez și să metabolizez, adică să folosesc acel ceva. Ce nu diger, ce nu asimilez, ce nu metabolizez, se elimină prin pipi și caca. Este pipi scump și caca scump, am vorbit de nenumărate ori. Mulțumesc pentru această întrebare, că mi-arată alte teorii cu care sunt vrăjiți oamenii. Pipi nu poate să fie niciodată limpede decât când rinichiul tău nu filtrează. Pentru că tu produci în fiecare clipă deșeuri metabolice și trebuie să le elimini. Punct. Este cauza apariției tuturor bolilor. Am avut și un webinar cu doamna doctor Soescu despre colon, despre sănătatea colonului. De acolo, dacă noi avem, în primul rând, eliminările afectate, acele lucruri rămân în sistemul limfatic, creează ceea ce se numește acidoză limfatică și tot ceea ce nu se elimină se reține în corp. Și la început ne apare o mică zgaibă pe piele, corpul încearcă să elimine prin alte părți. Apoi ne apare așa o mică gâlmă, apoi sau coșuri, acne. Toate aceste manifestări pe piele sunt un semn de acidoză. Noduli, chisturi, toate sunt semn de acidoză sistemică, adică extinsă în tot corpul și cronică, de foarte mult timp. Deci trebuie în primul rând să-mi desfund, să-mi deschid ușile și ferestrele. Când vreau să fac, trebuie să fac curat. Nu trebuie să bag ceva. În casa mea, gunoiul s-a strâns în saci. Trebuie să scot gunoiul afară. A doua persoană care spune și eu sunt în căutare de soluții pentru noduli multipli la tiroidă, am același răspuns. Înainte să căutăm soluții, căutăm să înțelegem cauzele. De ce nu mai funcționează glanda mea tiroidă? De ce celulele care alcătuiesc glanda tiroidă nu mai funcționează cum au fost ele menite? Corpul meu a fost creat după parametrii sănătății. De ce nu mai funcționează celulele glandei tiroide așa cum au fost ele programate de creatorul lor, de Dumnezeu? Ce le-a supărat
Ce le-a deranjat? Poate că fac baie în mizerie și ele, adică în acidoză. Vedeți voi, de asta despre unele lucruri nu e înțelept să vorbim pe platformele social media, pentru că trăim într-o perioadă în care, cu ajutorul tehnologiei, mass media poate lua fragmente rupte din context și te poate face, poate să facă să pari un lunatic, un zănatic cu ceea ce vorbești. Am avut o emisiune despre durerile la genunchi. Și a fost postată o secvență de 90 de secunde, cum îi place lui Instagram maximum, în care spunem ce înseamnă emoțional. Vă dați seama că persoanele care se uită doar la aceste 90 de secunde, care n-au auzit niciodată sau cred foarte tare în gândirea magică, în pastilă, în injecție, să le spui că există o cauză emoțională și că durerea de genunchi este un semn de aroganță, un ego foarte puternic, li se pare că îți bați joc de ei sau că ești zănatică, dusă cu capul. Așa și eu nu pot să vorbesc aici, pentru că în aceste emisiuni vin oameni care se află pe diverse niveluri de înțelegere și cunoaștere. Și ați văzut și voi ce se întâmplă când vorbim unor copii de grădiniță sau de școală despre lucruri care sunt menite adulților. Îi tulburăm, iar eu nu vreau să vă tulbur. De aceea, în acest moment, o să vă spun doar referitor la cauzele fizice și am să vă reamintesc de fiecare dată că există și cauze emoționale. De fapt, acestea sunt principalele și pentru că aceste cauze emoționale au fost ignorate foarte mult timp, corpul apelează la ultima soluție, ultimul său resort, fizicul. Și zice, acum o să-ți arăt în plan fizic, adică o să somatizez, ca tu să te prinzi că e ceva acolo ce ai de rezolvat emoțional. Dacă eu v-aș spune că problemele cu tiroida, spre exemplu, se manifestă la persoanele care se simt în general foarte presate de timp, de termene limită, se pare tot timpul că li se pare mereu că nu au timp. N-au timp. Repede. Aoleu, s-a făcut luni, s-a făcut marți, trebuie să fac asta. Aoleu, se face 3 și eu n-am terminat. În general, la genul acesta de persoane. Și tot așa, tiroida are legătură și din punct de vedere emoțional, și cu sentimente de frustrare, cu resentimente și cu o îndurerare foarte mare a ego-ului pe partea de carieră. Deci, imaginați-vă că cineva întreabă, ok, ce-i cu nodulii multipli la tiroidă? Și pe mine mă aude vorbind un medic endocrinolog despre, nu știu, frustrarea în carieră și ce o să vă spună? Dom'le, ați nebunit să vă duceți să ascultați așa ceva? Cum puteți să ascultați? Asta e firesc să aibă o astfel de reacție. Nu se învață lucrurile astea. Dacă tu ai învățat doar dacă tu ești pește și ai văzut doar apă, tu nu poți să crezi că există și aer, decât dacă te pescuiește cineva. Și ai stat în aer câteva secunde și ai văzut. Dar altfel tu crezi că tot ce există e apa. Îi înțeleg. Numai că noi nu putem fi atât de ignoranți să credem că avem doar corpul fizic. Avem și un corp emoțional. Și când acel corp emoțional se îmbolnăvește și noi nu ne prindem, pentru că nu suntem antrenați să fim în conexiune cu corpul nostru, ci suntem zi de zi antrenați să fim distrași de la noi înșine,
atunci putem să el, la un moment dat, începe să manifeste fizic, doar ca să ne atragă atenția. Bine. Deci, ca să găsim soluții la tiroidă, trebuie să înțelegem de ce se îmbolnăvește glanda tiroidă. Aveți un articol în acest sens pe site-ul meu. Aveți și o emisiune despre acidoză. Aveți cărțile doamnei dr. Soescu. Vă recomand cartea Sănătate 5D, în care doamna doctor vorbește despre stilul de viață creator de aciditate, alimentație, gândire, emoțional și alimentația creatoare de acidoză și apoi despre stilul creator de alcalinitate. Nu trebuie să fim alcalini, trebuie să fim mereu în echilibru, dar vorbește despre ambele și noi ne găsim echilibrul mereu. O întrebare, dacă în perioada alăptării se poate ține câte o zi pe săptămână de post cu apă sau dacă nu este indicat. Eu nu recomand și nu cred că este înțelept decât dacă există anumite situații particulare de sănătate ale mamei care impun o astfel de măsură de detoxificare profundă. Altfel, este suficient ca mama să aibă o alimentație, să spunem, de detoxificare blândă. Și anume, în prima parte a zilei să mănânce fructe, să bea sucuri de fructe, dar cu care este sensul să ținem, să zicem, să luăm o măsură de detoxificare în alăptare. Oricum, acele lucruri care se detoxifică din noi trec și în lapte. Și nu se întâmplă nimic rău, doar că o să se manifeste și pe copil. Adică o să aibă probabil niște crize de vindecare și el. Deci e bine să fim înțelepți ca să nu compromitem nici metoda, nici persoanele care o recomandă și nici pe tine, pe dumneavoastră. Dacă este o situație de sănătate și postul cu o zi de post ar ajuta la vindecare mai rapidă, asta este altceva. Dacă să mă apuc eu să țin post, nu. Deci nu recomand. Este neînțelept și, așa cum am spus, compromite metoda. Și vedeți că în aceste vremuri sunt foarte mulți vânători și vânătorese de vrăjitoare. Abia se așteaptă un țap ispășitor ca să fie pusă la colț naturopatia, această metodă care e în armonie cu natura și cu Dumnezeu. Mă întreabă cineva de câte ori pe săptămână mănânc carne. Niciodată. Este o întrebare care îmi dă bătăi de cap în ultima vreme. Ok. Păi întrebați corpul. Corpul vă răspunde. Unii spun să mănânci zilnic, alții cât mai rar. Practic nu știi pe cine să mai crezi. Așa este. Vă spun eu pe cine să credeți. Corpul. Corpul. Respectați bunul simț. Bunul simț îl aveau bunicii noștri. Bunicii noștri, mai bine de 60 și ceva la sută din an, 2/3 din an, nu mâncau carne. Ia numărați dumneavoastră zilele de post, posturile mari, Crăciun, Paște, zilele de miercuri și vineri și posturile de peste an, Sfânta Mărie și Petru și Pavel. Ia numărați și vedeți cam câte zile din cele 360 se adună. 230 și ceva. Păi respectați regula asta și vedeți ce vă spun. Luați-vă după asta prima. Da? Regulă de bun simț. Apoi, dacă nu vă merge bine, mai introduceți. Și uitați-vă și la ce sursă de carne folosiți. Că în ziua de azi... Ok, sper că a fost util răspunsul. Altcineva mă întreabă așa. Este adevărat că noi femeile ar trebui să mâncăm diferit în funcție de perioada din ciclul menstrual în care ne aflăm? Adică la menstruație să mâncăm ca iarna, în perioada foliculară să mâncăm ca primăvara, la ovulație ca vara și în faza luteală ca toamna.
dacă este adevărat sau nu, este adevărat din moment ce cineva spune că există acest fel de dietă. Dar dacă este adevărat că ar trebui să mâncăm așa, nu. Pentru că nu trebuie să mâncăm decât într-un singur fel. Felul în care corpul nostru prosperă. Dar nu doar cel fizic, să arătăm bine. Să avem, cum să zic, vioiciune, flexibilitate, claritate mentală. Nu, să avem liniște, pace interioară, să fim o prezență radiantă din interior. Ăsta este stilul alimentar cu care corpul fiecăruia se simte bine. Am fost la Institutul de Nutriție Holistică în 2013 și am studiat, nu știu, vreo 100 și ceva de tipuri de alimentație, după grupa sanguină, după fazele lunii, după cu carne, fără carne, cu keto, neketo, Atkins, toate posibile, cred că erau, poate s-au mai inventat și altele. Concluzia mea este una, că există atâtea diete câte persoane. Nevoile corpului meu nu sunt doar în funcție de menstruație. Sunt în funcție de starea mea din acea zi, de efortul fizic pe care îl fac în acea zi, de efortul intelectual pe care îl fac în acea zi, de starea mea. Uneori sunt mai obosită, uneori sunt mai, să zicem, tristă, alteori sunt mai veselă, uneori sunt mai energică, alteori sunt mai epuizată. Deci, nu doar în funcție de menstruație, ci și de activitățile pe care le fac, de vârsta pe care o am. Pentru că într-un fel mănânc la menstruație la 20 de ani și într-un fel mănânc la menstruație la 30 sau 40 de ani. Nevoile noastre se schimbă nu doar de la un an la altul sau de la o fază la alta menstruală, ci de la o oră la alta. E foarte important să mă iau după corp. Corpul spune ce am nevoie. Dar pentru asta eu trebuie să fiu în legătură cu corpul. Eu vă aștept pe toți la cursul de nutriție holistică pe care l-am făcut. Studiați măcar bazele alimentației, ca să înțelegeți, să aveți libertate alimentară, ușurință în alegeri, relaxare, să se clarifice puțin toată această nebuloasă creată de avalanșa de opinii. E normal să fie atâtea opinii. Ce? Voi credeți că eu acum 20 de ani aveam niște opinii la care țineam cu dinții din punct de vedere alimentar? Consideram că atâta, există o singură cale, cea pe care sunt eu și asta. Da, da, rezultate foarte bune la mine. Dar inclusiv, să spunem, în dieta vegană. Nu toate alimentele vegane care îmi fac mie bine, îți fac și ție bine ca vegan. Fiecare cu corpul lui, ca și remediile. Dacă și alimentele până la urmă sunt tot medicamente. Dacă sunt naturale, biologice. Ok? Și mulțumesc frumos. Și încă, deci ascultă-l pe corpul tău. Asta este sugestia mea. Poți proba. Probează așa. Vrei totuși să urmezi îndrumările sau sfaturile cuiva, specialist sau, mă rog, o persoană care prezintă o opinie. Probează pe corp. Acea opinie devine adevărată sau falsă în funcție de ce spune corpul tău, de cum te simți. Cum te simți la minte, cum te simți emoțional și cum te simți la corp. Nu doar imediat la 15 minute după ce ai mâncat. Mănâncă așa mai multe luni la rând și vezi o îmbunătățire notabilă a unor lucruri, minunat, înseamnă că te ajută. Această teorie este valabilă în practică pentru tine. Altcineva o poate proba și să vadă că nu. Eu am avut o căpoșenie cu glutenul. Tot așa. Ai, domne, lasă-mă cu glutenul ăsta, m-ați nebunit cu glutenul. Acum toată lumea are probleme cu glutenul, bunica nu mai avea cu glutenul. Bineînțeles că această metodă, acest mod de a gândi m-a făcut să nu citesc multe lucruri pe care le-am descoperit ulterior și să aflu lucruri interesante. Printre care că, de fapt, noi nu avem atât de multă alergie la gluten,
ci la tipul de grâu. Și spuneam, momentul în care mi-am schimbat opinia a fost când am hotărât 2 săptămâni să renunț la gluten. Eu și Călin, prima oară, și apoi le-am scos copiilor. Să vedem dacă e într-adevăr o chestie diferită. Și am simțit și atunci am mers mai mult fără gluten. Deci a ajutat enorm. Bineînțeles, acum, de exemplu, copiii mai mănâncă gluten sau noi din când în când câte o felie de pâine, de alac, doar de alac integral, dar pot să simt imediat efectele. Adică îmi dau seama, pentru că sunt în legătură cu corpul meu. Pentru mine corpul meu este nutriționistul meu, este medicul meu, el e autoritatea supremă. El e singurul care deține adevărul. Așa ar trebui să fie pentru fiecare dintre noi organismul uman. Cineva mă întreabă despre postul intermitent, în special postul intermitent de lungă durată, de luni și ani. Este indicat postul intermitent în menopauză? Acum, postul, aș spune că nu are legătură că e menopauză, perimenopauză, postmenopauză sau nemenopauză. Postul intermitent nu dăunează. Prima parte a răspunsului este: de post n-a murit nimeni, din contră. Există niște precauții, cum am spus, în situațiile speciale ale corpului feminin, și anume sarcina și alăptarea. De ce? Pentru că atunci corpul are niște particularități și nu dorim să ne jucăm cu ele. Respectăm acea stare specială. Bunica mea așa spunea: ești în altă stare. Da, ești în altă stare. Lasă-l în pace. În schimb, în rest, dă-i bătaie la post, dar cum? Cu înțelepciune, cu judecată înțeleaptă, echilibrată. Și anume, post intermitent, vedeți, acum sunt aceste denumiri. Mama, am descoperit apa caldă, postul intermitent. Păi ce înseamnă post intermitent? Să nu mănânci un anumit număr de ore pe zi. Păi n-ar trebui noi cu toții să ținem post intermitent. Și de fapt și țineam înainte. Mama mea închidea bucătăria la ora 7, 8 cel târziu. De la 8 până a doua zi dimineață, la 8 sau când ne trezeam la 7, mai mânca cineva noaptea? Se trezea să mănânce? Să stea la televizor să mănânce? Nu! Și atunci tu aveai post intermitent. Adică tu țineai post și eu țin post intermitent. Am și un articol în sensul ăsta, mă refer la post negru. Adică nu bei, nu mănânci. Ideal este jumătate din timp, 12 ore să nu mănânci. Deci ai mâncat la 10 noaptea, deși nu prea e bine, dar ok, până a doua zi la 10 nu mănânci. N-ai de ce să mănânci. Lasă-l pe corpul tău să se odihnească jumătate de zi, pentru că cea mai multă energie o consumi cu mâncarea, cu digestia, cu cele 4 procese ale ei. Digestie, asimilare, utilizare, eliminare. Deci salvează această energie și dă-i-o corpului tău pentru refacere, pentru regenerare. Persoanele care se îndoapă par foarte îmbătrânite, buhăite, îmbătrânite. Buhăite-s de la acidoză, dar îmbătrânite. Persoanele care au cultivat și cultivă frugalitatea par mereu întinerite, pentru că ele folosesc energia corpului pentru vindecare atunci când corpul este în suferință sau pentru regenerare atunci când corpul se simte bine, dar îi dau pauze. Deci, în menopauză este la fel de binevenit ca și în nemenopauză postul intermitent. Și un alt lucru, cu fiecare decadă, noi ar fi firesc să scădem cantitatea de mâncare pe care o mâncăm. Pentru că se spune că mâncăm pentru energie.
cu cât înaintăm în vârstă, dar în ziua de azi nu mai putem spune lucrul ăsta că doar cu cât înaintăm în vârstă, deoarece sedentarismul este la toate vârstele. Uitați-vă la școli unde nu mai sunt ore de educație fizică. Deci cu cât înaintăm în vârstă, noi ne mișcăm mai puțin. Metabolismul nostru se încetinește și atunci este firesc să nu ne obosim corpul cu aceeași cantitate de mâncare pe care o consumam la 30 sau 40 de ani. Cu fiecare decadă reducem între 15 și 20% din cantitatea de mâncare pe care o mâncam noi când eram adulți tineri. Și postul intermitent ajută. Cel mai ușor este să ținem post intermitent cu orele de noapte, pentru că atunci e și firesc să nu mâncăm. Deci, uite, 7 seara, 7 dimineața, 8 seara, 8 dimineața, 6 seara, 6 dimineața. Dacă poți mai mult de 12 ore, cu atât mai bine. Cineva care are intoleranță la alcool, inclusiv la alcoolul din tincturi, dacă există posibilitatea ca din cauza unor alimente, acestea să fermenteze în stomac și să aibă un efect similar alcoolului. De exemplu, fructe după orice altă mâncare. Mulțumesc! Da, dar nu este această posibilitate, dar nu este din cauza alimentului, ci din cauza dumneavoastră, cum le amestecați. Deci, dacă eu mănânc alimente care se digeră repede, după alimente care se digeră lent, este ca și când aș vrea să spăl la un loc rufe care au nevoie de un program de 15 minute și temperatură de 30 de grade, cu rufe care au nevoie de un program de o oră jumate și temperatură de 90 de grade. Unele din ele o să se distrugă. Am vorbit despre combinații alimentare. Combinațiile alimentare produc fermentație. De asemenea, mestecatul insuficient duce la fermentație. Combinațiile alimentare nepotrivite nu cauzează doar fermentație, ci și putrefacție. În cazul fermentației ne confruntăm cu balonări, gaze, reflux, așa, și în cazul putrefacției cu paraziți, viermișori. De toate felurile sau viermălăi, nu doar viermișori. Deci nu combinați, respectați timpii de digestie ai alimentelor. Aveți acești timpi de digestie în cartea mea, Diversificarea pur și simplu, și nu combinați niciodată. Căutați, da, deci nu combină și nu combinăm, să spunem, proteine cu carbohidrați, cu zaharuri sau cu amidonoase, cartofi, orez, și nu combinăm fructe cu nimic altceva. Și nu combinăm dulce cu sărat. Bun, că facem câte o excepție, da, nutriția este un experiment. Atâta timp cât observăm efectele, suntem conștienți, știm ce avem de făcut data viitoare. Am povestit de mai multe ori despre un domn care a murit de ciroză, el neconsumând o picătură de alcool în viața lui. În schimb, la anamneză, deci a povestit medicului că în loc de apă îi făcea plăcere să bea suc de morcovi și după masă consuma un pahar de suc de morcovi. Deci acolo sunt zaharuri. Zaharurile au o digestie alcalină. Proteinele au o digestie acidă. Când acid cu alcalin se întâlnesc, se neutralizează și nu se mai digeră, are loc fermentație și putrefacție. Deci, acum ultima este despre copii mofturoși. Copii pe care îi numim mofturoși. Eu cred că îi jignim. Și cred că uităm de asemenea că nu doar copiii, ci tot ceea ce ne deranjează într-un fel sau altul la persoanele din jurul nostru sunt oglindiri ale unor aspecte din noi
nerezolvate. Deci o mamă care consideră că are un copil mofturos sau îl percepe ca fiind mofturos, este o mamă care este și ea mofturoasă în alte domenii, poate nu la mâncare, dar este o mamă mofturoasă, este o persoană mofturoasă. Și încă n-a făcut pace cu acest aspect din ea. Ori zice, da, la ce să fiu eu mofturoasă? Eu nu sunt mofturoasă. Nu-mi dau seama. Păi da, nu vrei să-ți dai seama. Ți se pare că nu-ți dai seama. Te ascunzi în spatele lui nu-mi dau seama. Caută și vei găsi. Hai să vedem. Deci am un băiețel mofturos la mâncare. Preferă doar câteva lucruri, paste și pâine cu ketchup. Ăsta este primul semnal când copiii preferă foarte mult făinoase și lactate sau adulții. Este un semn de parazitoză intestinală. Pentru că, în special, Candida iubește aceste lucruri și mai sunt și alți paraziți. Am încercat să-i fac ketchup de casă, l-a refuzat pe motiv că nu are același gust. Același gust probabil cu ketchupul din comerț, pe care cine i l-a fi cumpărat? Sau poate l-a primit la grădiniță, da? Sau la școală. Da, am un băiețel mofturos, parcă citisem undeva, are 6 ani. Deci probabil la grădiniță a primit ketchup de acela care i-a stimulat, i-a arătat creierului pe ce nivel al plăcerii se situează când mănâncă ketchup. O linguriță de ketchup are câteva lingurițe de zahăr în ea. Și acum este firesc că alimentul natural nu-ți va crea niciodată acea senzație pe care ți-o dă un aliment artificial. N-are rost să ne agităm, facem ce putem, el oricum va mai gusta și a rămas ketchup din ăsta probabil la grădiniță, la școală, unde va mai merge la zile de naștere. Însă faptul că nu vrea decât făinos sau îți arată în primul rând partea aceasta de parazitoză. Îți recomand, dacă n-ai ascultat webinarul pe care l-am făcut cu doamna doctor Soescu despre paraziți și despre deparazitare, unde oferim și soluții, remedii. Deși să știți că această denumire de remediu nu este corectă. Pentru că remediu înseamnă să remediezi. Corpul remediază singur. Tu doar susții. Deci, acestea nu sunt neapărat remedii, sunt susținătoare ale corpului. Este adevărat că în cazul paraziților, primul lucru pe care trebuie să-l facem ca să scăpăm de ei este să nu le mai dăm de mâncare, ce le place. Și al doilea lucru, să facem un pic de dezinsecție acolo cu niște plante. Asta este o curățenie pe care o facem. Plantele ne ajută, nu sunt anti. Nu, ele doar fac curățenie. Și mămica aceasta îmi spune că clipurile pe care le făceam video cu meniuri erau tare apreciate de mine, de ea. Da, sunt sigură că au fost apreciate și de alții, am văzut că au avut multe aprecieri, însă vă rog, nu vă împiedicați de aceste lucruri, pentru că motivul pentru care copilul nu mănâncă diversificat nu este că eu nu mai postez clipuri. Dacă e să o spunem pe cea dreaptă, pe site-ul meu găsiți 10 de variante de meniuri. Știi că am avut și o secțiune și am meniu pentru școlari. Adică inspirație există și nu trebuie să iei de la mine, poți să găsești pe tot internetul. Trebuie să te uiți dacă și tu gătești cu chef. Pentru că energia ta impregnează mâncarea. Și, în primul rând, oricum, lipsa de apetit. Sunt sigură că ai cartea Diversificarea. Uită-te acolo la capitolul despre mofturi la masă. Ai mai multe indicații. Recitește acel capitol despre provocările la masă cu copiii numiți mofturoși. Uită-te ce ți arată despre tine. Uită-te, adică în carte vei putea găsi posibile cauze
Însă, așa cum simt eu acum, aș spune care este starea în care îi gătești. Este posibil să nu-i placă energia din mâncare. Și îți mai spun ceva. Vezi dacă nu este situația asta și la voi. Sunt foarte multe mame cărora le este teamă că copilul va muri de foame, adică nu suportă să-l vadă, să zicem, nemâncând ceva ce cer paraziții lui. Și atunci fac un compromis. Zic că e decât să nu mănânce nimic, mai bine îi dau pâine cu ketchup. Da, decât... Nu, poți să-i spui. Azi mama nu are decât supică cu găluști. Sau mami astăzi are cartofiori cu ce vrei tu. Nu vreau. Nu e nicio problemă, mămică. Vreau pâine. N-are mama pâine. Nu mănânc. Nu mânca, mămică. Hai să vedem. Însă, primul pas, te rog frumos, uită-te la deparazitare. Da? 2. Uită-te la ce gătești, cum gătești. Ce energie pui acolo și cu ce gânduri gătești. Pentru că energia mofturilor din viața ta se transmite mâncării. Știu că ție pot să-ți spun asta, că mă urmărești de mult. Poate îi tulbură pe vreunii dintre cei care ne ascultă, dar vezi, de asta vreau să am un spațiu mai intim în care să vorbesc cu voi și de asta o să avem Acasa Inimii pe site-ul meu, ca să vorbim acolo așa în sufrageria mea, în liniște, fără să fim judecați, evaluați și numiți în toate felurile nepotrivite sau superficiale. Atunci când părinții mănâncă cu poftă mâncare pe care și-ar dori să o mănânce copiii, ei văd asta și vor imita. Problema nu e la ei, ci la noi. Da. Acum nu vreau să se creadă și că noi suntem mereu o problemă. Nici părinții nu sunt problemă, nici copiii. Soluția, aș spune mai degrabă, este la noi. Copiii imită. Acum, Silvana, trebuie să-ți spun că eu o înțeleg pe mămica asta care mi-a scris. Am avut la un moment dat cu Petru această discuție. Petru iubește brânza de capră și ar fi mâncat orice, dar să fie cu brânză de capră. Știi? Adică brânză de capră cu fasole. Nu ceva cu brânză de capră, ci brânză de capră cu ceva. Și chiar dacă noi mâncam și mâncăm în continuare, pentru el a rămas treaba asta. De câte ori am făcut deparazitare, a dispărut pofta asta în fiecare zi, brânză de capră. Așa. Și au dispărut și discuțiile. Dar tu spui foarte bine că așteptările pe care le avem de la copii e important să le avem în primul rând de la noi, dacă ne punem pe noi în ordine și copiii. Dar nu vreau să facem acest lucru gândindu-ne că suntem nepotriviți, neadecvați. Facem ce putem, numai că uităm că treaba noastră suntem noi, în primul rând. Și ne repezim, îi sufocăm pe copii, înainte să ne punem pe noi în ordine. Adică ne consumăm foarte multă energie cu ei, în loc să o investim, lucrând ce este de lucrat la noi. Mi-a scris mai devreme tot așa cineva, spun despre dermatita atopică la copii. Vă rog să urmăriți pe YouTube emisiunea mea Pielea, oglinda sufletului. Și am mai avut câteva întrebări despre piele. Pielea este al treilea rinichi, nu doar oglinda sufletului, este și al treilea rinichi. Tot ceea ce nu elimină rinichii se elimină prin piele și apare sub formă de eczeme, inflamații, cum este și dermatita. Toate bolile care se termină în ită sunt inflamații, bubițe, așa. Am vorbit și la începutul emisiunii. Și dermatita mai înseamnă ceva. Că acel copil este sufocat de mama lui sau că mama lui
este sufocată de mama sau de soacra ei. Sau de o altă autoritate feminină din viața ei. Temă de gândire. Wow! Dacă este ok să ții post cu apă sau chiar post uscat dacă ai suprarenale slăbite. Vezi? Uite, întrebarea asta îmi place. O să-ți spun acum. Este ok pentru că este un cerc virtuos. Adică postul face acea curățenie care permite niște reglaje în corp care pot ajuta regenerarea suprarenalelor. Însă, postul te lasă pe tine ca pe o femeie demachiată, știi? Și în pielea goală. N-are nici haine să-i modeleze talia, fundul, ciorap cu push-up, sutien cu push-up, nu mai știu ce, tralală. Nu, este ea cum e ea naturală. Așa e corpul nostru în timpul postului, mai ales al celui cu apă. Și vă spun din experiență personală, atunci vezi care e adevărata stare asupra renalelor tale. Când tu nu le mai stimulezi cu mâncare gătită, cu zahăr, cu sare, nu le mai dai niciun stimulant. Atunci vezi în ce stare se află suprarenalele tale. De aceea, dacă ai suprarenale slăbite, și cam toți avem, adică toți, peste 90%, dacă ai suprarenale slăbite, este înțelept să faci postul în mod organizat, într-un loc în care doar faci mișcare ușoară, proceduri care susțin eliminările și te odihnești. Postul nu se face pe picioare. Adică te apuci tu să ții, nu știu, post cu apă, chiar și o săptămână, mergând la serviciu. Nu! Pentru că, în primul rând, nu poți să-ți faci eliminările bine. Prin rinichi, rinichiul elimină corect doar când stă la orizontală și căldură. Și dacă tu te apuci să faci asta, este așa, nu. Nici post, nici detoxificare cu fructe, cu sucuri, cu supe. Nu, când mergi la serviciu. Nu faci, cum se zice, detoxificarea pe picioare. Nu, te duci undeva unde nu te uiți pe telefon, nu te stai acolo tu cu tine, o să vezi că ți se răscolesc toate emoțiile. O să vezi. Deci dacă ai suprarenale slăbite, înseamnă că ai și sistem nervos slăbit, că ele sunt verișoare cu sistemul nervos și sistemul nervos o să-ți cam dea bătaie de cap, o să treci prin diferite stări. Posibil. Posibil nu. Dar e bine să nu te ocupi cu altceva când ții post cu apă, mai ales pentru prima oară. Vă rog frumos, dacă mă urmăriți pe YouTube, pe ce mă urmăriți voi, ajutați-mă și pe mine. Măi, ajutați-mă și pe mine. Dați acolo like, subscribe, share, toate chestiile astea. Râdeam de toți ăștia care ziceau like and share, like and subscribe. Știi milogești? Nu e chestia de asta. Am observat. În momentul în care există comentarii, like-uri sau te abonezi la canal sau la pagină, apare la cât mai multă lume. Algoritmii YouTube sau Instagram sau Facebook consideră că e o pagină apreciată și atunci o dau și la alții. Și ne străduim și noi. Oricum, nu fac nicio grijă pentru că sunt liniștită. Știu că trebuie să ajung doar la persoanele care sunt pregătite să se întâlnească cu informația pe care o transmit. Însă, dacă putem să ajutăm și știu că există această modalitate, vă rog frumos, ajutați-mă și pe mine, dați un like and share and subscribe aici, pe YouTube, pe unde mă mai urmăriți voi, că îi ajută pe alții, în primul rând, decât pe mine. Pe mine mă ajută să dorm mai liniștită. Că
cei care caută, găsesc. Nu că aș fi neliniștită. Noapte cu pace, ne revedem cu ajutorul lui Dumnezeu vinerea viitoare. Mulțumesc pentru tot!